ieri, voi mai veni și de fiecare dată și cer, și Constituția României îmi spune clar, da, la articolul 30, în care libera exprimare, stimați cetățeni, da, libera exprimare, da, aliniatul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, da, pentru că avem drepturi și avem drepturi de a vorbi. Acest certificat verde, da, impus, da, la recomandarea DSP Suceava, este o recomandare, nu este obligativitate și nu primăria municipiului Suceava putea să ia act, da, de ceea ce s-a întâmplat și a spus INSEU, Institutul Național de Statistică, în care ne-a zis clar și suntem, Suceava este sub cota, da, de 0,30 la mie. La măi, mie, oameni buni. La incidență de bolnaviri, da, da. Corect, așa. Nu, eu zic, hai să facem un traseu așa, să vedem despre ce vorbim și mai vorbim despre târgul ăsta, despre piața asta, care pur și simplu, uite în ce mizerie, în ce hal îți arată, da, tu nevaccinați, astăzi putem merge fără mască, dacă nu e aglomerată zona și da, s-a dat liber la fără mască. Deci eu, da, plătitor de taxe și impozite, eu cel care cotizez și tu, Mihai și toată lumea, da, cei din Suceava, peste toate târgurile, noi cotizăm la căsuțele astea, pentru că sunt făcute din banii publici, da? Sunt făcute din banii noștri. Și eu sunt obligat să merg printr-un staul, cum s-ar spune. Pe culoarul ăsta, da. Pe culoarul ăsta. Dar haideți să mergem și partea aia altă și intrăm și vedem. Și comerciantul și majoritatea căsuțelor sunt închise, da? Și închise, uite. Am cerut la DSP, uite că astăzi au făcut curățenie, da? Au luat zăpada. S-au mai pia locul, nu peste tot. Chiar peste tot. Am cerut la DSP, dom'le, arătați-mi culoarul ăla de siguranță, dacă tot o luăm pe siguranță sanitară și o luăm că ne temem de... Haideți să intru și eu în târgul ăsta să văd dacă asta se poate intra sau tot cu certificat, tot cu hârtie. Bună ziua! Vreau și eu să intru în... De ce mai purtați mască în spațiu liber dacă nu e așa aglomerat? E ordonanță dată, nu? Pentru sănătatea dumneavoastră. Ok, vreau să intru și eu în unitatea asta. Da, nu mă credeți pe cuvânt că l-am? Nu merge pe cuvânt, nu? Da? Este sau nu este? Scrie Neșculescu sau nu scrie? Da? Nu, domnul meu, n-am ce să caut aici. Am vrut să văd dacă pot intra. Și am vrut să vă arăt că pot intra. Da? Și normal, dumneavoastră, acum trebuia să scoateți telefonul, să-mi luați codul QR, da? Eu știu că mă cunoaște, că am trecut prin boală, dar nu despre asta este vorba. Normal, așa trebuia, cu buletinul, da? Cu actul de identitate, așa se intra, normal. Vreau să vă spun următorul lucru. Unde este scoarul ăla, da? În care noi trebuie să avem intrare și ieșire, sau intrăm și ieșim cum vrem din acest târg. Domnul meu, intrăm și ieșim cum vrem? Eu vă întreb, doar vă întreb. Dumneavoastră sunteți în dispozitiv. Iar vin și vă întreb. Intrăm și ieșim cum vrem din dispozitiv? Domnule, Mihai, tu poți intra pe aici? Eu pot intra. De ce poți intra? Hai, să mergem. Nu, o secundă. Să facem, arată și tu. Să facem dovada, da? Binecuvântării. Și vreau să... Vreau să vă spun următorul lucru cât arăți tu codul. În defavoarea celor vaccinați și nevaccinați, uitați-vă aici, da? Ei sunt cei mai câștigați, care și-au amplasat aici chioșculețele astea, în afară. Cu alte cuvinte, cer domnului primar un lucru. Băi, faceți și pentru nevaccinați. Mai puneți aici niște căsuțe. Cum nu-i voi, da? Asta ce caut aici? Păi aia cu vin fiert. Păi vin bun și conform standardelor alimentare, da? Eu știu că un târg, da? Unei produse alimentare perisabile și restul, trebuie să ai niște condiții igienice, da? Păi măi, oameni buni, a controlat cineva? Domnul consilier Munteanu, ne puteți răspunde la o întrebare, dacă vă rog? L-ai prins pe domnul Munteanu. Vă rog, domnul Munteanu, haideți! Curaj, domnul Munteanu, sunteți consilier al municipiului Suceava. Nimic, e cu sticla de benzină și a pus... În fine, mergem. Vreau să vă... Hai, Mihai, să arătăm. Hai să arătăm. Vrem să cumpărăm, ok, nu spune nimeni, da? Vreau să cumpăr o cadă de salam, vreau să vin aici la meșterul, da? De aici, popular. Ce facem? Numai cei vaccinați au voie? Da. Dar numai cei vaccinați. Da. Este o recomandare, da? Este o recomandare. Eu am făcut dovada că am voie să intru, da? Puteam să intru oricând. Dar nu despre asta este vorba. Este vorba de normalitatea cu care primarul Ion Lungu putea să facă în așa fel încât la recomandarea DSP-ului. Și haideți să vă mai spun ceva. Am văzut la Craiova, la Iași, la tot. Arătați-mi un dispozitiv. Nu, arătați-mi un dispozitiv aici cu spirit, cu dezinfectant. Arătați-mi aici. Conform DSP-ului, că DSP-ul mi-a zis că au... Nu văd niciun dispozitiv. Vedeți dumneavoastră un dispozitiv pe aici? Aveți un dispozitiv de... Dumneavoastră, ca comerciant, aveți ceva de dat pe mâine la client? Aveți? Unde? Că nu-l văd. Trebuie să ai omul pe acolo. Bine, bine că aveți. Eu sunt curios, ce caut în muntele ăsta de zăpadă aici? Ieri am fost aici și nu era. Au strâns zăpada, comercianți au făcut... Asta e... Da. Mai poți spune ceva? Aici nu trebuia să fie curat totul?
sunt câteva căsuțe plătite din banii noștri. Da, și oameni buni, dreptul și la libera exprimare, da? Nu am spus-o nimănui, dar s-a făcut o divizare și o segregare a populației în care în spațiul, în aer liber, piața centrală este la fel ca aici. Da? Direcția agricolă a făcut o piață, dacă nu mă înșel, anul acesta, da? în fiecare sâmbătă și era valul 4. Era valul 4. Acolo s-a putut face la direcția agricolă să vină. Era în aer liber, nu? Da. Era în aer liber. Și aici cât e? Distanța asta e enorm de mare, da? Distanța enorm. Nu cred că s-ar fi îngrădit sucevianul, da? Și INS-ul a spus-o clar. Suntem sub cota de 0,30 la mie și conform Institutul Național de Statistică, Suceava este sub cota, peste cota îmbolnăvirilor sau peste cota că au trecut prin boală. Că nu mai înțeleg. Cine și cum ne spune adevărul? Noi nu suntem vaccinați, într-adevăr, suntem sub cota națională, da? Dar avem imunitate, așa cum a zis și domnul imunolog cândva odată și mai s-a schimbat părerea. Nu contează. Eu vreau să spun, suceveni, români, oriunde ați fi, târgurile astea în aer liber sunt pentru toți, da? Și așa ar fi trebuit. Este o recomandare și eu nu cred că suceveanul de rând ar fi venit, ar fi pus paharul unul de la altul și ar fi băut, da? E corect sau nu e corect? E corect, stimate domn? Da sau nu? Vrei să vin să ai vânzare? Nu e normal? Pentru că de asta a venit comerciantul ăsta aici și mulți ar fi trebuit să facă așa, să-i spună lui Ion Lungu pașii la revedere. Pentru că eu nu pot să segregez populația și să spun ăla de acolo, da, du-te doamna cum trece pe acolo. Sunt două culoare amărâte în orașul ăsta, da, zona centrală, eu vreau să mă duc la Biserica Romano-Catolică, da? Cum? Îmi impui mie să merg sanitar, da? Îmi impui să merg prin gloți și prin mizerie? Eu care îți plătesc și ți-am plătit granitul ăsta, da? Prin taxele și impozitele date de mine, de toată populația asta, e normal? Nu știu. Pe asta vă întreb și întreb pe toți. Măi, oameni buni, nu e normal, nu e normal, da? Gardurile astea n-au ce căuta să ne separe, cu alte cuvinte. Și citatul din Biblie, da? Și este Biblia, Sfânta Scriptură, în care se spune, băi, oameni buni, da? Se spune, fiți buni, fiți calmi, fiți înțelegători. Spuneți. Gardul nu au ce căuta aici. Corect, domnule. Asta am zis și eu, părerea mea. Corect, și corect, nu este obligativitate, Mihai. Deci tuturor răspund, nu este obligativitate, da? Este o recomandare. O recomandare. Hai, Mihai, să mergem. Și eu așa le spun oamenilor ăștia, ei trebuiau pur și simplu, dumneavoastră așa trebuia să faceți. De unde sunteți? Din ce zonă, dacă îmi permiteți să spuneți? Din Suceava, din Șcheia sau de unde? Din Șcheia. V-am văzut reclamă pe Facebook acolo, aveți un căsătean care vă laudă. Câtă lume ar fi vrut poate să vină să-și ia un chimir de la dumneavoastră, o căciulă aveți și restul? Pe, nu e normal? Mai puțin, a? Așa e normal. Și pe domnul l-am văzut, da? Pe domnul l-am văzut pe pagina de Facebook, da? Lăudat de comunitatea sa din Șcheia. Uite-l aici, are, da? Artă populară. Despre asta vă vorbesc, oameni buni. Nu vă vorbesc despre să vin să țipăm, să urlăm. Cu vorba bună se poate? Nu se poate. Că Ioane! Nu se poate. Domnul primar Ion Lungu, că pot să spun Ioane, dacă te cunosc de ani de zile. Atâta vreme. Atâta vreme, da, atâta vreme am fluturat steagul în spatele domniei tale, da, și am crezut că putem face ceva. 17 ani de zile am crezut că putem schimba mentalități, dar nu. Tot la ciobănie am ajuns și cu bota trebuie să dăm în continuare. Eu vă spun așa, normalitatea asta în care, unde-i circuitul sanitar DSP Suceava? Cum ați dat autorizație celui care a făcut târgul acesta? Unde este circuitul? Trebuia să intrăm, trebuia să ieșim. Normal, etic, legal, dacă tot o dați pe lege și o dați pe sanitar, pe reguli sanitare, eu așa spun, trebuia să intrăm și să ieșim. Unde sunt acele dispersoare de soluție să dea omul, da, clientul? Hai, mergem în zona centrală acolo, la Libertate. Ați îngrădit și bradul, mă, ați îngrădit și bradul. No, vă temeați că... Bradul nu e îngrădit. Ba da, e îngrădit, cum nu, are garduri. A, da, ca să nu-i dea foc. Cum să dea foc la brațe, să dea foc la brațe? Da, da. Chiar așa? Chiar așa suntem? Da, da, uite, dar vezi tu numai... Bun. Numai aici s-au făcut curat, partea asta la altă să mai aștept. Aici trebuie să mai... Da, aici cred că n-au cotizat cât trebuia... Nu știu. Și nu știu, zic și eu, na, ba, fac și eu o propunere. Da, e târgul de Crăciun... Dar ideea, târgul de Crăciun numai aici s-a curățat, chiar da, pe bune. Pe aici n-au o lopată. Mă duc și mi-au lopata din mașină și dau eu pentru oamenii ăștia. Și sincer vă spun, cum să îngrădești, da? Dom'le, târg de Crăciun în aer liber, ia uitați-vă ce porțiune liberă. La Piața Mare pun mâna pe clanță și intru și e mai periculos poate, da? Pentru că nu este aerisit. Nu că, Doamne ferește, aș vrea să le îngrădiți dreptul acelor comercianți să, da, cu certificat sau... Dar băi, oameni buni, trebuie să gândim logic, etic, moral, pentru toată lumea. O bucată de câți metri? Hai să vedem. Avem 100 de metri, să spunem, 100 de metri. Distanța între stâlpi 50 de metri, 100 de metri, haideți. Măi, oameni buni, 100 de metri, în aer liber, tu, sucevean, trebuie să intri pe porțiunea aia, da, și pe porțiunea aia de mizerie, cu porumbei morți,
Pe cine să mai cred? Pe cine să mai cred? Și vom fi obligați să avem certificatul verde pentru că, culmea, partidul ăsta național liberal vrea partidul câștigător, ca gașca câștigătoare, vrea la Suceava și vrea în toată țara certificat verde. Într-o lună de zile n-ai certificatul verde? Ma, pa, la revedere, ești dat afară. E, Constituția României, da? Uitați-vă aici, dreptul la muncă, un articol 41 în care spune clar, dreptul la muncă este inviolabil, nu ți-l poate lua nimeni, da? Ce spunem aici? Munca și protecția socială, da? Constituția României. Ieri a fost ziua Constituției. N-am văzut nici prefectul, nici primarul, nici autoritățile locale să salute ziua Constituției așa cum trebuia. Nimic. Erau prinși cu nemiluita. Bună ziua, vă salut. Băi, nu e bine. Dați-mă gardul ăsta, uite așa. Uite așa, să fie liber la toți. Uite, nu e bine așa, ia uite. Domn primar, ia uite. Nu e bine așa. Liber mă la trecut. Ia uite, puneți un dispozitiv aici, să ne dăm pe mânuțe, ne punem măscuța, dacă e aglomerat, că e normal, da, în spații aglomerate deschise, se poartă măscuță, da, vedeți aglomerația aici? Vedeți aglomerația aici? Eu de asta vă spun, normalitatea. Ce, se închide poarta? Închide. O închideți? Nu. Nu organizați dumneavoastră serviciul nostru, vă rog frumos. Da, cine sunteți dumneavoastră? Cine sunteți dumneavoastră? Poliția locală. Bă, așa, cum vă numiți? Vă rog frumos, v-am zis. Neșculescu Andrei este numele meu, președintele Asociației Nezidani Cultural Suceava. Deci, de 11 ani în comunitate. Da. Da, mă lăsați vorbesc? Da, spuneți, că doar eu am vocea mai tare și pot vorbi peste dumneavoastră, ne aburim și restul. Vă rog frumos, să ne lăsați să ne facem serviciu, da? Da. Nu interveniți peste... De noi, de nu, vreau să intru așa, să mă duc, să mă... Poftim? Nu puneți mâna pe gardul, atât o zi frumoasă vă doresc. Da, oameni buni. Deci, eu n-am nicio treabă cu domniile voastre, da? Sunteți în dispozitiv. Era de formă, da? Dacă am pus mâna pe gard, înseamnă că e și gardul meu, uite așa, era de formă. Ți-l pun eu înapoi. Îmi dai amendă, nu? Legea 61, nu? Altceva știți din afară de legea 61? Da, spuneți. Da, sunt foarte corect și foarte cinstit. Cu noi, da? Să facem un serviciu aici, conform unor reguli stabilite. Dar... Care mă reguli? Primarul este cel care a dat ordinul ăsta de a pune gardurile astea. Primarul! Da? Nu aici. Păi, dar primarul da, e în toată comunitatea. Primăria este în toată comunitatea, nu? Nu faceți nouă probleme aici. Dar ce problemă vă fac dumneavoastră? Nu mai puneți mâna pe gardă. Dar cum să nu pun, domnule, mâna? Uite aici, pun mâna, uite, stau și pe el, n-am voie. Nu să nu dau, dar îl pun eu înapoi. Nu. De ce? Pentru că n-aveți dreptul ăsta, n-ați organizat. Păi nu, domnule, eu vin să dau libertatea tuturor, da? Ba foarte în măsură sunt să cer drepturile astea. Ați învățat vreodată, ați citit vreodată Constituția României? Domnul meu, eu vă întreb așa. Știți vreun articol din Constituția României? Nu trebuie să discut eu cu dumneavoastră chestiile astea. Eu vă întreb așa, știți un articol din Constituția României asupra drepturilor noastre, a cetățenilor? Da, stați cu minte. Nu trebuie să faceți dumneavoastră nimic, vă rog, nu trebuie să faceți nimic. Normal. Eu 45 de milioane degeaba eu. Nu contează, nu e despre asta vorba. Ideea, eu n-am venit să le fac ror, vandalism sau restul. Eu uitați-vă, nu, stimate domn, nu, noi suntem oameni capabili să purtăm o discuție și cei care purtăm discuția sunt comunitatea, primarul în special, da, consilierii locali, cei care au făcut acest târg și culmea. Da, Mihai, vreau să-ți arăt că nu mint, am trimis un e-mail la DSP, da, am trimis astăzi, am sunat peste tot, la primărie, am sunat și i-am întrebat, băi, oameni buni, aveți cunoștință, ați dat autorizație de funcționare asupra acestui târg? Au zis că nu, doar la întrebarea primăriei și gata. Și zic, care este circuitul? Și haideți să vă arăt, uitați e-mailul aici, a trimis astăzi la DSP, ca să nu vedeți că am mințit, da? Ia să vedeți aici. Mesaje trimise, DSP Suceava, da? Circuit sanitar Târgu de Crăciun. Uitați-vă aici, dragii mei, da? La ora 10:24 am trimis, da? Da. Și credeți că se autosesizează? I-am întrebat, vă puteți autosesiza asupra faptului că noi nu avem un circuit? Normal trebuia să intri pe acolo, trebuia să ieși, trebuia să ai distanța obligatorie de 2 metri, da? De 2 metri, într-un astfel de... Da? Eu nevaccinat, da? Vin, domnule, pe acolo și mă duc, uite, mă duc, vreau să ajung la catedrală, vreau să ajung la BCR, vreau să ajung la muzeu, la prefect, n-ai voie să treci prin zona asta, că îți trebuie certificat, normal și etic, nu era așa? Bine că aici putem să facem mitinguri și văd că majoritatea este supusă unei minorități. Și de ce? Și îmi permis să spun, pentru că cultele, da, cultele, unele culte, pot să facă mitinguri cu mii de oameni. Da, pot să-i aducă. Bă, și pot să spun,
e pe riscul meu, da? Pastorul are mai multe clase, cu două clase mai mult decât enoreașul respectiv și l-a duce aici, tromboane, saxofoane, nu contează. Nu știu dacă asta e relevant. Nu, etic și moral, în plină pandemie nu trebuiau să facă, da, chestiile astea, dacă era pentru toată lumea. Dar culmea, tu cetățean, da, nu-i dai voie, nu-i dai dreptul și ați văzut, n-ai voie să pui mâna pe gard. Băi, tată, ăsta-i bucățica asta de șurub, e plătită din taxa mea, din taxa ta, din tot impozitul. Și despre asta vă spun, dacă ai fi avut, române, Constituția, da, n-ai, e 15 lei, da, o altă de carte, e 15 lei. O iei și o citești din cap în scoarță și îți vezi drepturile. Și vezi unde se ajunge la încălcarea anumitor drepturi. Din responsabilitatea ta de cetățean poți să pui întrebări, da, nu vii, nu te trântești cu omul ăla, că da, e în dispozitiv, are dreptate, are un ordin. Dar ordinul ăla vine de la primar și primarul este plătit de noi, da? Primarul este al comunității. Noi suntem angajatorii primarului, da? Nu primarul este șeful nostru. Să înțeleagă și consilierii, și primarul, și toți, da? Și culmea, politic, totul se face așa cum trebuie. Era domnul, nu era ăla de ieri care îmi spunea mie ce caut aici? Nu era domnul. S-a face că nu mă cunoaște asta. E bine, așa. Mai oameni buni. Ce ai de gând să faci mai departe, Andrei? Cum vrei să... În fiecare zi voi veni și voi sta la poartă. Mă plimb așa, fac cumpărăturile celor nevaccinați. Dragii mei, vă fac cumpărăturile cum vreți și ce vreți. Dar nu mi se pare etic. Tu, părinte, să vii, copilul tău să fugă pe aici, da? Și... Băi, cât de inculți poți să fii? Îți ții piața centrală, da? Aceeași suprafață, acoperită, da? Dar tu aici, târgul de Crăciun, te tem că vine valul 5. Și vom avea foc de artificii, da? Bani cheltuiți de Androanga. Vine valul 5. Cum ne pregătim? Noi nu avem bani. Din câte am înțeles, astea sunt reparate. Așa mi-a zis domnul director, da, de la domeniul public, domnul Andronache, fost viceprimar, a spus că doar le-a reparat cu o sumă, culmea, mai mare decât ar fi cumpărat una nouă, da? Dar le-a reparat cu banii respectivi. Mai oameni buni, și eu vă spun așa, dacă noi cheltuim pe focul de artificii, cine mama naibii vede focul de artificii aici și vii? A, avem voie, mă! Bă, ne distrăm o zi pe noapte, avem voie să ieșim, să facem fapte. Și atunci va fi libertate și la târg, nu? Păi îți dai seama că nu stă nimeni. Corect, atunci nu va mai controla nimeni. Acum, haideți să fim și serioși. Ieri am stat jumătate de oră acolo, te ascuns după gardurile alea și mă uitam cum se controlează aici. A, uite așa, pac! Bă, dacă tot este să controlezi pe adevărat, așa se face, vii frumos cu buletinul, cu actul de identitate, cu carte de așa, te uiți, dacă tu ești ăla de acolo din poză, nu? Dacă este al tău QR-ul ăla, nu? Nu așa e? Bă, dar o dăm într-o lălăială în care spunem. Lasă-te, de săptămâna asta e voie și cu teste de alea de salivă. Da, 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 pe, dai seama, vii să-ți cumperi un vin, la 5 lei la așa, dar dai pe un test 50 lei sau cât dai? 20 de lei, cât dai, da? Da, bun, dar stai așa că ăla trebuie să mergi să-l plătești, că nu e de la din farmacie repede și ți-l faci tu. Cum vii aici, scui pe aici, asta e așa. Da, domn primar, uite o idee, faceți o măsuță aici, scuipăm, le arătăm testele că suntem negativi. Și intrăm, domnilor, ca la nu? Ca la încă o problemă gravă. Nu știu dacă este adevărat sau nu, mi-a sesizat cineva, da, mi-a trimis un mesaj dimineață și o să-l văd și arăt. Mi-a spus așa că cei de aici care vând la căsuțele astea nu au nici teste, nu au nici QR și nu au nici trecut prin boală. Deci, nu știm asta. Nu știm. Nu știm asta. Nu știm asta, dar eu spun așa, DSP Suceava, ITM-ul a făcut un astfel de control? Nu știu. Da? Și eu mă leg de ce? Bă, dacă tot vrei să fim corecți, domn primar, fă mama naibii un culoar, ieșim, intrăm, mergem ca oițele, uite așa frumos, da, mergem, dar ne mai face și un gard aici, nu cumva să depășim zona, da? Să știm cum să mergem în orașul ăsta. Aici e liber, mă, aici va fi plin, da? Focuri de artificii, mii de oameni, aici nu, mă, nu se poate. Eu m-am rămas și mă crucesc, sincer vă spun, nu caut, Mihai, nu caut like-uri, nu caut, Doamne iartă-mă, nu caut nimic, caut normalitate și culmea, mă uit, cum sunt singurul, mă scuzați, singurul prost care am curajul să vorbesc. E, nu chiar, nu e singurul, dar... Dar n-am mai văzut, eu n-am mai văzut pe nimeni. Și acum am o întrebare, unde sunt ONG-urile alea, mă, pentru drepturile omului? Unde sunt, astea din Suceava de aici, unde sunt, că sunt atâtea fundații, unde sunt? La guvernare locală, USR-ul. Știu, știu, asta este, dar nu pleacă, doamna Munteanu nu pleacă pentru că avem niște blaturi. Unde? Ia uitați-vă la tineretul ăsta cum merge. Nu vreți să mergeți pe aici? Nu vor să meargă pe acolo. A, ocoliți? Acolo e COVID-ul sau nu e COVID-ul? Nu zic și eu, uitați-vă câtă indolență și câtă nepăsare. Să-ți spui tu, cetățenii tăi, da? Tineretul, să lasă să meargă pe acolo, n-ai nicio treabă. Nu, domnule, e ok, e bine. Felicitări, primare,
Și îți recomand, da? Îți solicit. Nu e, scuzați-mă, nu e recomandare, e o solicitare. Luați-mă gardurile astea, da? Dați drumul la ieșire asta, poarta e plătită tot din banii noștri, poarta Bucovinei. Și aș vrea să vă arăt, am fost ieri, aici era plin de zăpadă și parcarea domnului Flutur era curată. Doctorul Flutur era, țais. E, astăzi au venit, ieri era, uite câtă apă aici, mă, uite aici. Cum asta e curățenie și așa arată un târg? Da. Așa, și credeți-mă, la Craiova, da? Unde e primar PSD, de-l încolo, că nu avem treabă politică. Dar au, mă, dispersoarele alea, au circuit, da? Au circuit. La București te duci, bă, plătești intrare, taxă, da? Da, măcar ai ce vedea sau ai ce mâncate, saturi. Sincer vă spun, eu rămân și rămân mască, da? Și ați văzut. Fără mască. Ieri eram aici și mi-a zis să iau mâna de pe gard, să plec de lângă gard. Am rămas, paf. Și dacă un astfel de om care lucrează în domeniu, poliției locale, și mă pun întrebarea, cum ajungi polițist local? Ce studii îți trebuie? Doar atât. Pentru că atunci când stai de vorbă cu cetățeanul, să nu-l persiflezi, să nu-l faci în așa fel încât să-i spui. Legea 61, atât știu. Legea 61. Dom'le, n-am venit, n-am adus în jurii nimănui. Am venit, da, știu, într-adevăr, eu vorbesc puțin mai tare, n-am microfon, nu am stație, n-am nu știu ce boxe. Dar... Microfon ai, că ți-am pus eu în piept acolo. Mi-ai pus microfon acum, da. Ideea este următoarea. Conform acestor două cărți, m-am ghidat în viață și mă voi ghida, da? Biblia și Constituția, zici. Absolut, absolut. Și dacă noi, divizarea asta în care ați văzut și biserica, da? Chiar felicitări, domnule. Certificat peste tot. Și, dragii mei români, vă spun așa. Nu se vrea decât punerea pumnului în gură și tu să fii sclavul unora. De ce îmi impui? Deci e recomandare. Unde te duci? Îți spune tot. Și ginecologul spune, da? Dom'le, recomand. Îmi vaccinez. Da, recomand, așa, cu jumătate de gură. Îți recomand. Să nu audă șeful că nu ți-a zis de recomandare, da? Dar până la urmă ajungem la obligativitate. Ce înseamnă asta aici? Obligativitate. Obligatoriu, nu ai, nu intri. Deci, bă, fraiere, pe românește, nu mănânci barabule scrijele, nu bei un vin, nu ții un suc, nu ții o pălincă și n-ajungi la meșterul ăla de la... Dacă nu te vaccinezi. Dacă nu te vaccinezi. Nu sunt împotrivă, credeți-mă, nu sunt împotrivă. Am avut, am trecut prin boală toată familia și vă spun așa, statul român nu mi-a dat nimic. Nimic, nici în ajutor, nici paracetamolul ăla nu mi l-a dat, da, să-l iau, să-l dau la copii. Și nu mai spun cu ce am trecut, cu frații de la Bucovina, da? Da. Cu aia am trecut. Dragii mei, suceveni, vă spun așa, eu zic, domnul primar, haide să fie sărbătoare pentru toți, să avem așa, ce spune Sfânta Scriptură? Domnule, fii bun. Da? Fii solidar cu comunitatea. Și eu cred că suceveanul de rând poate să-și poartă de grijă ceea ce s-a arătat și a spus așa, da? Nu Ionesculescu, s-a spus și la știri, au recunoscut cu jumătate de gură că noi am trecut prin boală, da? Noi am trecut prin boală, suntem imuni, cum s-ar spune. Vine valul 5 și 7, avea copalincă, ni faci înghinii. Domn primar, cât îi votează prin 2024, toată Suceava. Serios, dacă nu, dar candidez și eu. Glumeam. Deci, fraților, uitați-vă aici ce vă spun. Toate luminițele astea le plătim noi. Domn primar, e o solicitare. Consilieri locali de la Pro-România, PSD, ce mai este, mă, USR-ul și PMP-ul. Și PNL-ul. Da? Și PNL-ul, absolut. Toți competenții care sunteți acolo, vă rog. Da? Vă rog. Solicitați. Faceți-mă, dați drumul. Haideți să fim solidari cu toată comunitatea și DSP-ul habar nu are, da, habar nu are că voi nu aveți circuit aici. DSP Suceava, am trimis e-mail. Da, ca să nu vorbesc în Dodi. Domnule, mă duc să văd și eu. Aștept și eu ce răspuns o să ți dea și da. Reluăm discuția. Chiar o să reluăm discuția și vezi, dar să văd dacă îmi dă. Și astăzi am invitat pe cei de un inspector de la DSP, l-am invitat, am zis la orele 13:30 voi fi aici. Și am zis, domnule, te aștept aici, cred, să vedem. Cred că te caută. Da, mă caută pe undeva. Da. Și înainte de a încheia, da. Vreau să vezi și circuitul ăsta la aici, da? Uite-l aici. Bună ziua. Clipurile pe care faceți dumneavoastră, știți? Da? Văd foarte bine. Uite-l aici. Mulțumim. Alt circuit, perfect și curățat, asta da? E un gang, așa. E un gang. Mizer. Și uite, doamna de acolo e cea mai câștigată la Furnetii. Doamna vinde cel mai mult și ăsta de aici la face vânzări. Și suceveni, nu intrați în târg, cumpărați lăturalnic. Vă rog, faceți-i dependenți de normalitate. Faceți-i dependenți, da, pe oamenii care au acceptat să stea închiși. Eu îi văd la închisoare pe oamenii ăștia, serios. N-au nicio vină, dar au acceptat să fie masa de lucru. Vor să facă, da? Vor să facă, dar Andrei, nu faci. Îți iau microfonul, da. Din piept, nu de sănătate altă, multă și ne vedem. În fiecare zi vin, să știți, în fiecare zi la 1:30 vin aici până nu mai văd gardurile astea și avem libertatea de a circula toți. Toți. Am înțeles. Mulțumesc frumos, Andrei. Foarte bine. Închid ăștia în casă, indivizii.
Doamnelor, domnilor, de aici, de la târgul de Crăciun, eu am spus staulul ăsta de Crăciun, că e mai mult un staul, că e un țarcul de Crăciun. Țarcul de Crăciun. Eu nu i-am înțeles pe cei doi. Dacă mi-a plăcut atât de mult cum a interacționat poliția locală data trecută când a fost domnul Nesculescu aici, nu l-am înțeles pe domnul care a fost mai devreme. Mai se lea la palme pe domnul Nesculescu. Garduri, poliție locală aici, pui mâna pe două garduri. Pe două garduri și să faci atâta, înțeleg, pentru un fel înțeleg și pe ei, dar nu așa se gestionează lucrurile, pentru că e vorba și despre părinților și despre prietenilor și despre bunicilor care vin aici în spatele nostru, și, pe bune, toată lumea, toată țărișoara asta, peste toți, avem știri la televizor, toți se chinui să facă, să aducă bucuria, bă, ni s-a dat voie să facem, toate restaurantele, nu mai știu, cu oferte, e peste tot plin, bă, la Suceava cu garduri, mă, bă, bădița lungă atât, înțeles, bă, cu garduri, mă, ca asta, cu garduri, mă, că vă dați seama că nu se transmite COVID-ul, e foarte complicat aici, e atât de penibilă treaba, gărduțul ăsta e o chestie, doamnelor, uitați-vă-și, domnile voastre, o chestie așa de, o chestie, stai, e numai așa ca să te stârnească. Numai ca să te stârnească la revoltă. Păcat că se întâmplă ceva și păcat că bădița lungă nu înțelegi. Vă mulțumesc frumos, sănătate maximă și nu uitați, sus inimile, acolo trebuie să fie. Numai bine!